Salutare Gașcă! În vlogul de astăzi vreau să discutăm despre miopia la copii și despre o inovație tehnologică importantă în domeniu, mai exact lentilele MioSmart de la producătorul japonez Hoya. Sunt niște lentile care tratează această boală. Pe scurt, le porți și încetinesc evoluția miopiei. Până să le descoperim împreună, vreau să facem un consult oftalmologic atât pentru Sofia cât și pentru mine, mai ales pentru copii. Chiar cred că este nevoie de astfel de controale periodic. În ultimii 2 ani, copiii au stat tot mai mult cu ochii în ecrane, iar miopia a fost amplificată. Așa că vedem ce spune specialistul despre ochii Sofiei, iar pentru mine un consult nu poate fi decât binevenit. Deci, la treabă, mateloți! La treabă, mateloți! Haideți! Bună ziua! Dragilor, vă rog să faceți cunoștință cu doamna doctor Alina Hondor de la Visual Oftalmo din Râmnicu Vâlcea. Am bătut drumul până aici pentru că doamna doctor este specializată în controlul miopiei la copii și este medic oftalmolog certificat MioSmart, adică este specialist în acele lentile despre care vreau să vorbim astăzi. Ne controlați? Hai să Ați vedem bătut atâta drum, trebuie să facem un control, nu? Hai să vedem dacă avem ochi de vulturi sau trebuie să purtăm ochelari. Hai! Eu zic că nu este nevoie, dar un control este necesar, mai ales la vârsta școlară. Să știți că am fost purtător de ochelari vreo 15 ani de zile. Da, am fost miop. Când am devenit adult, am avut șansa de a avea o intervenție cu laser și am reușit să scap de miopie. Doar că la copii nu se poate face această operație pentru că ei sunt în evoluție. Și atunci ochelarii sunt singura soluție pentru copiii miopi și cu lentile smart. Hai să vedem. Diagnosticul doamnei doctor, avem ochi de vulturi, amândoi sau nu? Aveți ochi de vulturi. Da, Sofia are ochi de vulturi, vede perfect. Asta nu înseamnă că la peste 2 ani nu trebuie să ne prezentăm la control, chiar peste 1 an. Da, ei în momentul în care încep să strângă din ochișor, când se apropie de obiecte, ne dăm seama că ceva nu e în regulă și ne prezentăm la un consult oftalmologic. Da? Bun, acum că suntem bine cu toții, hai să ne povestiți în detaliu despre lentilele astea MioSmart, care sunt ultima inovație în domeniu. Hai să discutăm pe ele. Doamna doctor, începem cu începutul. Ce este miopia? Miopia este un viciu de refracție. Acum o să mă întrebați ce este viciu de refracție. Exact. Da? Viciul de refracție este un defect al vederii. În ceea ce privește miopia, ochiul nu poate să vadă corect obiectele de la distanță mare, le vede în ceață, deoarece imaginea se formează înaintea retinei, nu se formează într-un punct situat pe retină. Miopia poate apărea de la naștere, dar aceasta este o miopie patologică, însă cea mai frecventă este miopia, cum o numim noi, miopia preșcolarului, apare la 6-7 ani, și crește până la 20 de ani, poate și peste 20 de ani, din cauza activităților intense, da, la calculatoare, device-uri, activitate îndelungată la aproape. Vorbim acum și despre școala online care a dus la creșterea miopiei. Avem deja statistici care spun că miopia este mai frecventă în ultimii ani? Din cauza pandemiei? Da, statisticile există că miopia a crescut în ultimii ani din cauza timpului petrecut în fața monitoarelor, dar înainte de pandemie noi știam că în Japonia, da, pentru că o să vorbim mai târziu despre o lentilă apărută, ce vine să corecteze miopia cât și să scadă progresia ei.
În Japonia, numărul populației, mai ales a copiilor purtători de ochelari de minus, adică ceea ce înseamnă miopie, a crescut foarte mult înaintea pandemiei. De ce? Copiii de la 2 ani acolo folosesc o perioadă mare de timp calculatoarele, telefoanele, tot ce înseamnă jocuri, acomodația la distanță mică. Da, și acum totul s-a mutat și în Europa. Acum și s-a mutat și în Europa. Da, dar acolo spuneau că de la peste câțiva ani, 90% din copii vor fi purtători de ochelari de minus, da, de miopie. Acum s-a mutat și la noi, s-a mutat în Europa, statul timp îndelungat în fața monitoarelor va duce la purtarea ochelarilor la un număr de copii mult mai mare și nu numai copii, cât și adulți. Da? Toată lumea, ați văzut, a crescut numărul pacienților purtători de ochelari. Dacă eu sunt bine și nu trebuie să port ochelari și tati a purtat ochelari mai de mult, fratele meu poate să fie miop? Categoric. Poate să moștenească, poate să nu moștenească. Da? Dar adică se transmite miopia? Miopia se transmite. 80% din cazurile de miopie se transmit genetic. Da? Deci eu nu le-am dat copiilor mei doar calitățile mele excepționale, ci și defectele, da? Pentru copiii miopi avem nevoie de ochelari. Care este povestea lentilelor MioSmart? Povestea lentilelor MioSmart este o poveste frumoasă și inovatoare. Non-invazivă, așteptam această lentilă. Studiile sunt începute de mult, exact ceea ce vă povesteam, că în Japonia numărul copiilor cu miopie a crescut foarte mult, deci studiile au început înainte de pandemie. Această lentilă a fost dezvoltată în urma unei colaborări cu Facultatea de Politehnică din Hong Kong și tehnologia bazată pe o multitudine de segmente incorporate de defocalizare care au fost introduse în această lentilă sub forma unui fagure în care alternează zona de focalizare cu zona de defocalizare, asigurând o corecție a viciului de refracție pe întreaga suprafață. Și în același timp, pe lângă asigurarea corecției și încetinirea progresiei miopiei, din studiile făcute pe aproximativ 2-3 ani pe un lot de 500 de pacienți, s-a ajuns la concluzia că încetinesc progresia cu 60%. Ceea ce este extraordinar, având în vedere numărul pacienților cu miopie, creșterea miopiei. Deci o lentilă care să vină și să încetinească progresia este ideală în momentul de față. Mai ales că este o lentilă subțire, ușor de purtat de către copii, nu se sparge ca toate celelalte, se sparge exact ca geamul de la parbriz, ceea ce nu ne dă afecțiuni oculare. Nu le rețin că îi sar cioburi copilului. Exact. Copiii se joacă, au diverse activități, de multe se ori joacă afară. Această lentilă are și protecție la ultraviolete, are de asemenea un antireflex care ne asigură o calitate bună. Ei șterg cu diverse obiecte, lentilele cu diverse șervețele. Este ultima lor preocupare să aibă grijă de ochelari. Exact. Și atunci calitatea lentilei nu este, cu cât antireflexul este mai bun, cu atât lentila este mai bună și nu se produc zgârietori. Deci ziceți că este o lentilă foarte rezistentă. Este o lentilă rezistentă, dar de fapt la această lentilă lucrurile acestea ne interesează mai puțin. Pe noi ne interesează tratamentul acestei lentile. Este un bonus că este rezistentă. Categoric. Este un bonus care ar trebui să intereseze pe părinți, pentru că dau banii pe o pereche de ochelari de calitate, dar și rezistă împotriva șocurilor care ar putea veni de la copii știulubatici. Exact. Și îi și protejează împotriva accidentelor, nu se sparge pur și simplu ca geamul unei ferestre și îi protejează și anti-UV
și este și antireflex. Bun. Explicați-mi un pic inovația asta tehnologică. Deci spuneați că este ca un fagure. Arătați-mi puțin, evident că nu este vizibil, dar hai să ne imaginăm. Acest fagure este dispus ca un inel. Da? Aceste zone de defocalizare, care împreună cu zona de focalizare reușesc să obțină această corecție a viciului de refracție și în același timp nu ne dă o imagine neclară, ne dă o imagine clară, deci copiii nu percep nimic în plus sau minus, decât o vedere clară. Da? Deci nu ne afectează vederea. Mulți sunt sceptici, păi da, dar dacă sunt zonele alea de defocalizare și cu zona de focalizat care trebuie să focalizeze, păi cum vede? Vede în ceață acolo, vede clar acolo. Nu există așa ceva. Da? De asta s-a și studiat această lentilă, nu un an, nu 2, nu 3. Această lentilă a fost brevetată, a luat în 2018 premiul cel mare la Geneva, în 2020 a fost prezentată la Târgul de Optică de la Paris, la asemenea luând premiu. Deci aceste lentile au în spate câțiva ani de muncă. Și ca să înțeleagă absolut toată lumea, foarte pe scurt, de ce ar trebui să alegem această lentilă și nu una clasică? Această lentilă o alegem pentru a încetini progresia. Lentile monofocale de corecție a miopiei au existat și înainte, există și acum. Această lentilă vine pentru a încetini progresia miopiei. Mai pe înțelesul celor de acasă, încetinim progresia miopiei, în sensul în care acum, la 7 ani, copilul are, să zicem, -1, da. Și cu aceste lentile, peste 5 ani? Peste 5 ani este în funcție și de activitatea pe care o desfășoară copilul. Încetinește foarte, foarte mult cu 60%. Da, dacă unui copil care stă în fața monitoarelor la 6 luni, când ar trebui să vină la control, pentru că noi chemăm la controle regulate la 6 luni, miopii nu trebuie să-i lași, mai ales copiii, poate să-i crească un 0,25, un 0,50, da? Cu această lentilă trebuie la 6 luni să nu avem o creștere a miopiei. Acum este în funcție și de activitatea copiilor, adică trebuie să fie un parteneriat cu lentila, cu medicul și cu părintele. Dezvoltați puțin despre acest parteneriat. Acest parteneriat trebuie să fie, cum să vă spun, noi trebuie să dăm lentila cea mai bună, cu care ochiul trebuie să vadă cel mai bine. Noi trebuie să chemăm copiii la consult la 6 luni. În același timp le spunem părinților: copiii nu au voie să stea mai mult în afara orelor de școală, mai mult de o oră și jumătate, în activitățile de aproape, să-și desfășoare activitatea la citit, mai ales că ei folosesc foarte multe device-uri în ultima perioadă. Copiii trebuie să poarte ochelarii, că și aici este o problemă. Dar nu mai vorbim despre asta. Asta e subînțeleasă. Dacă nu port ochelarul, păi dacă nu portăm ochelarul, atunci nu mai dăm lentila. Știți, sunt multe cazuri când părintele investește în ceva de calitate pentru copil, dar ulterior nu se preocupă ca acel ceva să fie și folosit. Dacă ochelarul nu se poartă, atunci rezultatele nu există. Da? Deci miopia crește și dacă purtăm ochelarul. Ce să mai vorbim dacă nu purtăm acea lentilă? Deci noi discutăm acum despre această lentilă inovatoare pentru copiii care poartă ochelarii. Sunt conștiincioși. Da, dar în același timp este și un vlog educativ prin care îndemnăm părinții să-și ducă micuții la control periodic, da? Țin foarte mult la chestia asta, așa cum îi duceți la stomatolog sau la pediatru. Este bine ca periodic, și dumneavoastră ați spus 6 luni, poate la cei fără probleme poate fi termenul mai mare, dar trebuie duși la control, pentru că e bine să depistezi din timp, e bine să previi sau să ai un diagnostic precoce decât să te trezești că are copilul o miopie foarte mare și pot apărea complicații serioase. Bineînțeles, ca în orice afecțiune, profilaxia
este necesară în orice afecțiune. Acestea fiind zise, dragii mei, sper că ați aflat o grămadă de informații utile în acest vlog. Concluziile noastre sunt două și sunt foarte simple. 1. Duceți copiii la controale oftalmologice periodic și 2. Acum știți exact ce fac lentilele MioSmart de la Hoia. Le găsiți aici la Visual Oftalmo în Râmnicu Vâlcea, dar și în multe alte locuri, inclusiv pe site-ul oficial hoiavision.com, iar multe alte informații aflați în social media, pe Facebook și Instagram, sub numele Hoia Lens România. Noi, Tati Cool și Prințesa Fantastică, vă salutăm și vă spunem să rămâneți bine și... V-am pupat! Ne stă bine cu ochelari? Tăm-tăm! Eu cred că ne stă. Tu crezi că ne stă, a? Da. Hai că suntem mișto! Bravo!